considerat că în preziua, anteprezia zilei de 1 decembrie, ziua Marii Unii, odată cu ședința de Consiliu Local pe care o avem astăzi, să ne exprimăm prin cei mici gândurile noastre de bine pentru unire. În primul rând că le exprimă ei și asta ne bucură foarte mult, că cei mai mici, iată, știu și ei să prețuiască ceea ce noi încercăm să uităm, mulți dintre noi. Adică încercăm să vedem prin ochii lor acest mare eveniment al Unirii și să ne regândim atitudinea noastră față de evenimente importante ale țării. Este foarte important să nădăjduim că prin omagierea trecutului, a înaintașilor noștri, putem să ne prețuim viitorul. Viitorul pe care îl avem în fața noastră și de care suntem mândri, încercăm să fim din ce în ce mai mândri și în același timp să vedem cu ochi mult mai bun și îngăduitor ceea ce ne așteaptă. Spuneam și la celălalt de sărbări și am considerat că, într-adevăr, acesta este un mod aparte de a ne manifesta cu ocazia Zilei Marii Unii, ca în fiecare școală să sădim în mințile și inimile copiilor noștri acest sentiment de patriotism care, repet, o parte dintre noi îl cam uităm și ne cam e rușine să fim patrioți. Nădăjduiesc împreună cu dumneavoastră că acești copii minunați vor avea parte de un viitor bun, un viitor de care să fie mândri, atât ei cât și noi, un viitor în care ei să se uite cu plăcere unii la alții, să uite de învrăjbirile pe care noi nu reușim să ni le ascundem, să uite de faptul că ura nu este cea care duce la lucruri bune, ci doar prietenia, dragostea și buna înțelegere. Cât puteți voi să înțelegeți, eu atâta vă spun, totdeauna să vă uitați lângă voi, cei mici, să vă uitați lângă voi, la prietenul, la colegul vostru și totdeauna să-l priviți cu prietenie și cu dragoste. Când vă veți întâlni, totdeauna să vă întâlniți cu voie bună, să vă întâlniți cu plăcere, cu prietenie și să vă dea Dumnezeu să aveți doar parte de clipe frumoase. Promiteți că veți fi prieten tot timpul? Da! Așa. Puneți-o mai tare. Cu asta vă urez succes în spectacolul vostru și mulțumim cadrelor pentru implicare și pentru modul frumos în care vă educ.
de aur. Ajută-l, Doamne, că-și din viață, nădejdea lui e doar la tine. Istoria l-a răstignit și a răspuns cu rău la bine. Ajută-l, Doamne, pe român, când mai primești zarea sapă, pe tine să se regăsească de griji, tristeți, nevoi scapă. Ajută-l, Doamne, pe român, ia-i tu povara grea din spate, din viacul lui de suferit la liliman din nou în spate. Țară dulce și frumoasă, mie-mi par cea mai aleasă, cer albastru ca al tău nu găsesc pe lume eu. Nici câmpii mai aurii și ape mai albăstri, am o țară minunată, toți românii la oaltă, azi o sărbătorim și la mulți ani îi dorim. Sunt mândră de țara mea, niciuna nu-i frumoasă ca ea. Tradițiile noastre deosebite, la cinci sufletite, la mulți ani! Iubită, să ai mândre ca o primăvară, să fii tânără, frumoasă, bogată și luminoasă, să ai pământ ionditori, popoi drept și muncitori, să ai pace, bucurie și soaie întreaga glie. Mare zi de sărbătoare la români între hotare, cu cântec să îmbogățim și cu joc să înveselim. Hai să întindem pora mare, fete și feciori, să dansăm cu micul mare ca la sărbători. Noi suntem nădejdea țării, ea ne privește în ochi cu dor și să știe că pe brațul nostru se sprijină în viitor. Noi și jurăm cu drag credință și învățăm mereu cu spor. Noi suntem bogăția țării și vom fi țara în viitor. Thank you.
avea știut. 1000? Da, 1000 de vânzători de neam. Moțoc și Ieremie, Ivan al lui Ivan, al patrulea săracu, Ismion cel mic, cu capul cât o vleacul, cu sufletul pitic. Al cincelea firește e un academician care vorbea rusește cu taică său țăran. Al șaselea neghiobu e un câine întrecând ce ne învăța prosopul, e un ștergător de mâini. Al șaptelea venise din marea capitală și veșnic pare misie un rea de plictiseală. Acest pământ al nostru ce este rupt din dor rămâne o icoană a moldovenilor. Pe acest pământ al nostru atât de roditor nu vom muri de foame în vecii vecilor. Aici suntem o țară, un neam și un destin. Aici nu e amară nici frunza de pelin. Această verde-verde glie care în altă parte nu-i mirosea dulce Românie, mirosea Nistru și Apulii, așa cum mirosea odată de mult, de mult, de la început. Din văzduh, din glii, trecute prin mii de făclii, șoptite de vânt și ascunse în adânc de pământ, prin mor se strecoară, dar nu pot să moară, suflete de nai ce le-auzi plângând. Suntem popor, un popor ce fără de parte, pierdute prin vreme, dar tot mai răzbate, cu capul plecat și surizi la spate, cu ochii legați și mâini dezlegate. Moldova, iată-ți feciorii și cheamă-i acasă, că ei toți se luptă cu dorul ce-i apasă și nu te mai lasă. Cheamă-i, te rog, ridică-le capul, iartă-i pe toți, bogatul, săracul, a venit vremea. Nu sta îngenunchiată, Moldova, a venit vremea să fie liberată. Când s-au împrăștiat țările, s-au împărțit și țările, s-au dărâmat hotarele și s-au pus sarte. Ne-au înghițit mările, ne-au molit sadele, ne-au alungat mamele și ne-au pus zăvoare. Suntem fiu nevăduve bătrâne, pe cale de moarte pierdută, trecut ce-și duce greu cu cea pe spate. Unde se ascunde acum cu coarnă dreptate? Unde a fost îngropată? S-o dezvăpăm cu mâinile goale și apoi să strângem la piept. De la Nistru până la Tisa, tot românul plâns umisa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din hotin și până la mare, vin muscari de-a călare. De la mare la hotin, mereu calea ne-o țin. Din Goian în Varga Dornii, am umplut o mii de acornii. Și străinul te tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos la vale, și-au făcut dușmanii cale. Din sat mar până să cere, nu mai valuri la cele. Vai de piet român săracul, îndărătul de caracul. Nici merge, nici se-ndeamnă, nici este toamna, toamnă. Nici e vara, vara lui și străin în țara lui. De la turnul în Dorohoi, curg dușmanii înapoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Doar păsările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului își dezbracă țara sânul, codru frate cu românul. De securele să-ți pleacă și izvoarele îi seacă. Sărac cu țară săracă, ci ne-au îndrăgit străinii, în care inima câinii, în care casa pustia și neamul nemernicia. Ștefan, Maria, plăpuna numai, lasă rimanele lucrurilor, toate grijă schitului. Lasă în seama sfinților, în seama părinților. Clopotele să le tragă, ziua întreagă, noaptea întreagă, doar să îndura Dumnezeu, ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalte din mor. Și Moldova adunând, de-i suna din cor odată, ai
cerciuri Moldova toată. De-i suna de două ori, îți vin cod din ajutor. De-i suna a treia oară, toți dușmanii o să piară. În hotară, în hotară, bunăgia ciorile și spunzurătorile. Să deschidă o cale nouă de mari fapte roditoare,
pentru neamul românesc. Foarte mici, de la 3 ani sau chiar și până 3 ani. Așa. Vă urăm tuturor un călduros la mulți ani și toate cele bune și să fim mândri că suntem români. Felicitări! Mai e un moment, am înțeles. Da, dar noi trebuie să ne retragem. Să ne retragem. Da, nu avem cineva aici. Vă mulțumim încă o dată pentru. Principul clasei întâi a pregătit un scurt program dedicat zilei de 1 decembrie. Mai avem prezentatori. Relaxați! Pe 1 decembrie 1918, visurile de leac a românului. S-a întâmplat, este astfel pentru ca prezorul s-a tenușorat și s-a pentru visul de veacul al poporului român sosise clipa împlinirii. Trupul țării se întregea și cu Transilvania, reprezintea străinilor asupra pământului românesc, era aruncată pentru totdeauna. Exact, m-am făcut liniște pe vol, am stat acum la copii, e clasa întâi. E bine, dar stau văd și ei cu culeț. Seara strigă călitorii. Trăiască românii!
Și apoi să ne veselim. Și apoi să ne veselim. După aia, dacă mai avem puteri.